Salutare prieteni, bine v-am regăsit la tutorialevideo.info. Eu sunt Vlad și în tutorialul de astăzi o să vă arăt cum putem scana URL-urile suspecte în browserul Firefox cu ajutorul meniului contextual. Știm foarte bine că despre serviciu online Virus Total, un serviciu ce permite scanarea online a unui virus pentru un anumit fișier sau unui link suspect, s-au scris sute de recenzii pe internet, forumuri sau și bloguri. De asemenea, eu cred că nici utilitarul Site Advisor de la McAfee nu este străin, iar în timp ce primul utilitar, adică Virus Total, trebuie accesat online, iar al doilea trebuie instalat în ambele soluții în calculator, acest lucru nu este chiar la îndemâna tuturor. De aceea, utilizatorii browserului Mozilla Firefox se pot bucura de ambele soluții și chiar mai multe, foarte simplu din meniul contextual al browserului, cu ajutorul unui add-on respectiv, valabil doar pentru browserele Firefox, numit Scan URL Uit. O să vedeți că instalarea acestuia nu este chiar atât de grea. De fapt, instalarea unui addon pentru un browser nu este întotdeauna grea și acest addon nu necesită restartarea acelui browser. O să vedeți imediat. Haideți să luăm și noi. Pentru început deschidem un browser. Dăm click pe meniu, deschidem meniu și dăm click pe addons. Iar acum la search al addons vom scrie scan URL uit. După care la scan URL uit vom vedea versiunea 2.2 și aici vom avea cu ce vom scana: cu Open Link Scan, Virus Total, Dr. Web, Norton Site Advisor și, sau chiar Norton, din câte mai văd eu pe aici. Bun. În momentul de față vom da click pe install. Așteptăm un pic. Ok, și noi îl avem acum, noi îl avem la scan URL uit. Haideți să intrăm acum pe site-ul nostru tutorialevideo.info. Ok. Și haideți să scanăm un anumit link. Să spunem că o să aleg și eu tutorialul la C++. Dau click dreapta pe respectivul link și dăm scan uit. Online Link Scanner, Virus Total, Norton Safe Web, Site Advisor sau Dr. Web. Indiferent de alegerea făcută, fie că alegem ori Virus Total, ori Site Advisor, ori Dr. Web, acesta ne va deschide o pagină nouă unde vom avea toate rezultatele cu linkul respectiv. În general, addonul scan URL uit este deosebit de util în cazul în care avem de a face cu linkuri mascate. Chiar dacă la evidențierea lor cu mouse-ul avem adresa URL, de exemplu, stați să vă arăt, vedeți aici în partea aceasta, avem un URL. Deci să zicem că acest site este mascat, linkul respectiv este mascat. Noi de fapt și de drept, chiar dacă vedem link-ul, în acest link se poate afla mascat și un alt link. Deci de aceea dăm click dreapta, să zicem. În general, dacă alegem Virus Total, vom avea toate antivirusurile posibile. Deci eu o să aleg, de exemplu, le luăm pe rând, Virus Total. Așteptăm un pic să vedem dacă URL-ul este suspect, dar nu cred. Deci vedeți, avem o grămadă de antivirusuri, inclusiv Malwarebytes, deci Malwarebytes, chiar și AVG, Avira, Bitdefender, ne spune că site-ul este curat. Haideți să trecem mai departe și anume vom scana cu Online Link Scanner. Deci vedeți, indiferent cum am spus de alegerea făcută, tot o să ni se deschide într-un alt tab respectivul serviciu online de scanare. Acum, din câte văd eu, da, aici ne spune, nu ne dă niciun rezultat, dar nu văd rezultatul la noi.
Haideți să luăm atunci cu... Că nu mi-a dat rezultatul. Ce naiba a fost asta? O să dau scan link să vedem. Poate acum mi-l dă. Și eu o să mă întorc. Între timp, până îmi scanează linkul respectiv online scanner, trecem mai departe. Și anume, dăm click dreapta, scan linkuit, luăm pe Norton Safe Web. Așteptăm un pic. Să vedem dacă și acest link este curat. După cum puteți observa, ne spune că este ok, deci nu a identificat niciun fel de virus, niciun fel de un factor anonim sau mai știu eu ce. Deci site-ul, link-ul respectiv e curat. Ok, ăsta văd că o să își dea loading la infinit, deci îl închidem. Acum cu McAfee, să încercăm și pe al lui McAfee. Așteptăm un pic. McAfee, din câte văd eu, nu a dat o notă de siguranță pentru acest site. Deci, în general, dar ne uităm aici, vedem alte site-uri care ce au scanat video.info. Haideți să mai scanăm și cu Dr. Web și cam atât. Deci, după cum puteți observa, ne spune că linkul respectiv este curat. Era și logic, destul de logic, deoarece noi nu punem linkuri false sau mai știu eu ce. În general, noi ne străduim să punem linkuri curate. Bun, vreau să vă pentru încheiere, vreau să vă spun că mai sunt și alte servicii de scanare pentru linkuri, precum URL Void, Norton Safeway, pe care l-ați văzut că e inclus și în scanurile UIT, sau Web of Trust. Tot un add-on pentru browser. Însă pentru aceste servicii, acestea presupun copierea adresei web și accesarea site-ului respectiv pentru analiză. Iar și e destul de incomod, v-am și spus de ce, pentru că dacă facem acest lucru, ne-am putea întoarce la ceea ce v-am spus eu mai sus, că ori descărcăm Site Advisor de la McAfee direct de pe site-ul oficial, fie accesăm mereu virus total și dăm scan pentru un anumit link. Deci, după părerea mea, scanurile, uite, e un addon foarte bun, un addon pe care vă recomand să-l aveți în browserul vostru Mozilla Firefox, iar atunci când un prieten vă dă un link, vă spune, frate, ai aici, nu știu cum, nu știu ce, m-am uitat pe linkul respectiv, vă sugerez să scanați linkul, iar dacă cu toate serviciile online de pe acest addon, iar dacă linkul e curat, îl puteți accesa. Bun, ca am zis, dar tutorialul, sper că m-a ajutat. Dacă aveți întrebări, vă rog să lăsați în rublia de comentarii acest tutorial sau pe adresa mea de Skype, simbian.gaming, iar eu sau colegul meu, Adrian, vă vom ajuta. Vă mulțumesc pentru vizionare.